Unul dintre cele mai importante lucruri pe care le poți face, dacă nu cel mai important, este să rămâi tăcut. Asta este esențială, mai ales după o experiență puternică. Fie că este ea catalogată drept a fi o experiență negativă, fie că este ea catalogată drept a fi o experiență spirituală înaltă. Cumva acest material are această direcție. În cazul în care ai o mare deschidere, o mare realizare, o mare conștientizare, ce este de făcut după asta? Rămâi tăcut. Pentru că ego-ului îi va plăcea extrem de mult să înceapă să o povestească celor apropiați, necunoscuților, să o împărtășească, să o dea mai departe. Uite ce mi s-a întâmplat. Și am descoperit că eram una cu tot universul și mi-a fost foarte clar că acest corp este doar un vehicul pe care conștiința mea îl îmbracă pentru a experimenta viața pe acest pământ și am întâlnit ființe din alte planuri, din alte tărâmuri și mi s-a întâmplat asta și ele mi-au spus asta și mi-au transmis acest mesaj și tot așa. Este minunat dacă s-au întâmplat lucrurile acestea și multe, multe altele. Lasă-le să se maturizeze. Lasă-le să se așeze. Rămâi tăcut. Ce s-a întâmplat? Nu merită a fi menționat. Pentru că astfel, ceea ce este autentic trăit va rămâne în interiorul tău și se va maturiza. În schimb, dacă vorbești despre asta, vorbești despre experiența, despre experiențele pe care le-ai avut, ceva substanțial din ele se va pierde, ba mai mult de atât, ego-ul va lua toate lucrurile acestea și le va transforma în noi haine pe care să le îmbrace. Haine care, da, se transformă încet, dar sigur, în acel ego spiritual, în care din nou te consideri a fi cineva, puncte, puncte, dar de data aceasta mult mai spiritual, mult mai elevat. Cu cât te crezi mult mai spiritual, mult mai evoluat decât ceilalți, cu atât ești într-un mare ego. Pentru că în realitate nu există mai presus sau mai prejos. În realitate există doar ceea ce există, exact așa cum e. În momentul în care punem în categorii, în momentul în care judecăm, în momentul în care etichetăm, în acel moment avem din nou separare, avem din nou iluzie, avem din nou ego. În această tăcere a ființei tale, în acest rămâi tăcut, doar liniște atât. Mintea poate încerca să vină să spună anumite lucruri, să se laude, poate că un soi de entuziasm foarte mare este puternic pentru ceea ce ți s-a întâmplat. Tu doar rămâi tăcut. Și astfel, tot ceea ce este ca și potențial pentru ego să se transforme, să devină, toate acestea se topesc. Și cel mai important lucru, experiența pe care ai avut-o, trăirea pe care ai avut-o are ocazia să se maturizeze. Și poate că va petrece acolo în străfundurile ființei tale o perioadă de câteva luni, un an, doi, trei, cinci, zece. Cert este că prin această maturizare, în momentul în care este cu adevărat
necesar să fie împărtășită, va fi împărtășită, dar va veni cu o altă energie, cu o energie așezată, cu o energie matură, cu o energie care nu are absolut nicio legătură cu lauda, cu o energie care nu are absolut nicio legătură cu salvarea celuilalt, cu o energie care este pur și simplu așa cum este, se manifestă exact la momentul potrivit, iar apoi, când nu mai este cazul să se manifeste, pur și simplu se întoarce înapoi în străfundurile ființei. Astfel, înțelepciunea se trăiește. Se trăiește, se maturizează. Și tot ceea ce este necesar să vină va veni, tot ceea ce nu mai este necesar va pleca. Tu doar rămâi tăcut. Asta este una dintre cele mai mari indicații care putea fi oferită pe acest pământ. Marele maestru Papaji a adus-o pe acest pământ. Marele maestru Ramana Maharshi a manifestat-o pe acest pământ. Marele maestru Muji o trăiește pe acest pământ. Tăcerea ființei. Doar a fi aici, tăcut. Nu e nimeni care tace, nu e nimeni care vorbește. Este doar tăcere. Un astfel de moment mătură tot ce se adunase în mod inutil aici. Un astfel de moment aduce din nou oglindirea perfectă pentru ceea ce ești cu adevărat. Rămâi tăcut. Simte, trăiești, fii asta, fără nicio separare. Tu ești cel ce ești. Aici, în infinitatea ființei tale, rămâi tăcut.
și fie astfel. Cel ce dintotdeauna ai fost. Fii binecuvântat.